Bună dimineața! Mă bucur că ne revedem. Este chiar o surpriză că suntem într-un număr așa de mare, asta înseamnă că suntem între prieteni și când am văzut cumva eram reticenți în a ne așeza și a sta mai mult de vorbă, mi-am dat seama de fapt cât de mult ne-a lipsit astfel de întâlnire și astfel de evenimente, cât de mult ne-au lipsit. Însă vestea bună este că după prezentare mai avem timp să stăm nu numai la întrebări, dar și în timpul prânzului să stăm de vorbă. Vă urez încă o dată bine ați venit în numele Cefin Trax for Trax. Sunt Raluca Rădulescu, director de marketing și relații publice și suntem la evenimentul anual, conferința de presă Cefin Trax for Trax. Pentru noi este deja o tradiție, este un eveniment pe care îl organizăm la începutul fiecărui an, să vă prezentăm vouă, partenerilor noștri din media și nu numai, rezultatele anului trecut, rezultate operaționale de business și strategia pentru anul viitor. Sunt alături de întreaga echipă de management Cefin Trax, o să vi prezint pe scurt alături de agenda evenimentului și fiecare dintre ei va prezenta segmentul de care se va ocupa și bineînțeles la sfârșit stau la dispoziție pentru întrebări. Pe scurt, despre asta vom vorbi astăzi. Corai Cuvet, Managing Director Eastern Europe și Balkans, deja îl știți, este cumva prieten și de-al casei printre noi, ne va arăta strategia internațională for Trax, face în detalii tehnice despre piața de vehicule comerciale în România, evoluția și cum a arătat aceasta, urmând ca după aceea realizările din 2022 și viziunea din 2023 să fie prezentate de Stefano Alvarosa, CEO Cefin Trax. În fiecare segment cumva avem date și informații. Virginia, senior manager vehicule specializate, va prezenta aceste date din segment. Laurențiu Tenie, director after sales, va prezenta toate serviciile after sales for Trax în România. Paul Drănicianu, director divizie vehicule rulate, serviciile de vehicule rulate din cadrul companiei. Ionel Bălașa este director general al AEC Service Network, rețeaua proprie de service, iar aici o să vedeți ce a însemnat dezvoltarea și încotro vrem să mergem, urmând ca la final să vedem viziunea pentru 2023 și strategia prezentată tot de Stefano tuturor. Îl invit acum pe Corai. Good morning, dear partners. Thank you very much for coming today. I'd like to share some figures about the global growth of Ford Trucks. When I say Ford Trucks, I mean only the 8, 16 ton and above industry product segments. Why I'm emphasizing 2017, although we are a company producing trucks and distributing trucks more than 60 years, 2017 is the first year that we have been stepping into European markets with, again, let's say, and Romania was one of the first markets that we were present. And more than doubling, almost tripling the total sales, which is parallel to production in 5 years. And
growing the international sales more than 5 times. Romania has been a major contributor with the volume that we have been doing business in Romania. Meanwhile, in these 5 years, we have been increasing the markets that we are active, selling trucks and supporting them after sales, from 29 to 46. After 46 countries by the end of 2022, we are planning to increase the number to more than 50 countries, which we know that by 2023 will be almost 50 countries, mainly by European country expansion. And of course, when you look at the number of countries by 29 in 2017 and 46 in 2024, it's almost doubling, but the market volume of these countries is more than 4 times bigger than 2017 level. So this increase in market number is supposed to be supported by the volume increase. So as a global manufacturer, Ford Otosan, who is behind the Ford Trucks brand as a manufacturer, also producer in Romania, is now investing more in the Eskişehir plant, which is our truck plant, which is also producing engines and axles for light commercials and trucks, in order to support this international growth. So by the end of this year, and which is going to be probably early February 2024, we will have this press meeting again, and I will be gladly telling you that our all-time highest international sales, all-time highest revenue, all-time highest domestic sales, which is the production country Turkey, and production all-time highest. The first step of this production capacity increase for this international growth will be 2023, and we will be producing more than 20,000 units. If we come to the after-sales operations, one update. We have announced, we have inaugurated our new warehouse for spare parts in Stuttgart to support the Western European countries, which mainly even the vehicles sold here for international transport are mainly working in that area, in order to increase the service level. And with 344 service points, of which more than 200 are in mainland Europe, we are 24/7 with our clients. Meanwhile, UK Ireland service network after sales will be operational within this year. We have been starting our major transformation in line with the transition in the industry, with on the way to zero emission, on the way to fully autonomous and connected vehicles. There are some examples that had been announced also in the exhibition in Hanover last September that we are working on with our product development teams. Besides, we are part of the assembly of European automotive manufacturers, ACEA or ACEA, as you pronounce, and we are part of the 7 companies undersigning the commitment of starting to sell 100% zero emission vehicles by 2040 in European countries. And on the way to this target, our target is, as Ford Trucks, selling zero emission vehicles, 50% of our sales to be zero emission vehicles by 2030. So 7 years from now. On the way to reach this target, we are working on developing electric vehicles, initially rigid vehicles, which we are going to start tests soon in Romania as well, and the tests are going on in Turkey too. And then the transportation segment, the tractor segment, will be following for electric and alternative fuel systems like hydrogen combustion and hydrogen fuel cell in a bit longer term. In Hanover again, we have been announcing the services ecosystem that we want to collect in one umbrella, which we call Ford Trucks Care. It is obviously similar to the approach of Ford Pro.
in Ford commercial vehicle, light commercial vehicle industry. This Ford Trucks Care umbrella will be covering anything apart from the product itself, software, uptime services, electromobility ecosystem, apart from the product itself, the charging and uptime of the vehicles, has consumer financing and customized products. This is just a teaser because the launch will be done later within 2023, and we will be announcing it probably with a press release or maybe with another meeting. This is very briefly what I would like to tell today. I will be here for questions. Thank you for listening. Our next speaker, I'd like to invite Mr. Radu Bradulescu back. Thank you. Vom intra într-o parte puțin tehnică a ceea ce a însemnat Ford Trucks în România, pentru că suntem permanent atenți la ceea ce înseamnă dinamica pieței și asta înseamnă și în raport cu Ford Trucks, cu brandul pe care ne prezentăm, dar și în raport cu competitorii. Datele pe care le vedeți sunt datele transmise de DRCPIV, sunt transmise deja la sfârșitul lunii decembrie, deci avem un overview complet al anului 2022. Am avut de-a face cu un an dificil, un an imprevizibil, un an cu provocări sociopolitice, economice, umane, astfel încât ceea ce vedem ca și evoluție este surprinzător în contextul în care la începutul anului puteam să ne gândim la o evoluție mai slabă decât atât. Este un an cu o creștere de 15,5%, vorbim de vehicule comerciale grele de peste 16 tone, 15%, un an în care se vede revenirea în urma celor 2 ani de pandemie, aproape la nivelul anului 2018. Împărțim acest segment de vehicule comerciale, împărțim în 3 mini-segmente: autotractoare, vehicule de construcții și vehicule specializate, segmente în care Ford Trucks este foarte bine reprezentat în fiecare. Am făcut o comparație între 2022 și 2023 să vedem evoluția și de fapt cum această dinamică a influențat și rezultatele Ford Trucks. Segmentul care a crescut cel mai mult, surprinzător, 31%, segmentul de autotractoare, pe când segmentul de construcții, care era într-o evoluție deja în ultimii ani, a avut o depreciere de 36%, iar segmentul de specializate o creștere mică, însă sigur este un segment destul de stabil în piață. Toată această evoluție o să o vedem transformată și în mixul Ford Trucks. Cumva este un mix nefavorabil pentru brandul nostru. Comparându-le, segmentul care reprezintă cel mai mult din piață, segmentul de autotractoare, care este 79% și a avut cea mai mare creștere, este cumva acest segment în care Ford Trucks este cel mai puțin reprezentat în acest moment. Este un mix care nu ne-a favorizat în creșterea de volume în 2022, însă care ne ambiționează să ne punem un obiectiv foarte puternic pentru segmentul de autotractoare, acela de a mări cota de piață înspre 8%. În segmentele care, sigur, au scăzut sau au stagnat, Ford Trucks este foarte bine reprezentat. Creșterea noastră este de 28%, creșterea pe construcții, în timp ce el este un segment în scădere în acest moment. Și poate mulți dintre voi vă întrebați de ce această scădere este un lucru care și pe noi ne-a preocupat tot acest an. Au fost aceste fonduri pentru infrastructură care au întârziat să vină. Ne așteptăm ca anul acesta să recuperăm în acest sens și să fie o dinamică mai mare în segment. Segmentul de specializate, sigur, este cumva dominat de Ford Trucks și aici cunoaștem foarte bine evoluția pieței, iar cum am spus, în autotractoare ne focusăm foarte mult anul acesta. Cu toate acestea, cu tot acest mix nefavorabil și în tot acest context, Ford Trucks a rămas în aceeași arie de cotă de piață, ceea ce ne bucură foarte mult pentru că este un rezultat pentru care s-a muncit foarte mult într-un context în care, cum am spus, nu a fost foarte prietenos. De asemenea, locul nostru între branduri a rămas stabil. Suntem locul 5 între toate brandurile de vehicule comerciale, loc care ne mândrim și care ne face sigur să ne uităm spre mai sus și spre mai bine. Iar ca și
poziția noastră în fiecare segment. Probabil ne știți deja ca lideri în segmentul de construcții, lideri în segmentul de specializate pentru al 2-lea an și în subsegmentul de vehicule municipale pentru al 5-lea an, iar la autotractoare recuperăm în fiecare an prin volume și prin îmbunătățirea strategiei. Intrăm puțin pe fiecare segment, pentru că este important să vedem și evoluția competiției și a noastră în comparație cu aceasta. Ford Trucks, prin reprezentantul F-Max în acest segment, are o cotă de piață de 4%. Este o involuție, să spunem cumva, datorată și de problemele de întârzierile de livrări, problemele de producție pe care le știm că într-un fel sau altul cu toții le-am întâmpinat. De aceea cumva vedem că anul acesta multe dintre ele se vor rezolva. Avem deja foarte multe discuții în derulare și de aceea și acest obiectiv ambițios. Gama de construcții, deși un segment care a scăzut în piață, noi am crescut ca și volume, 28% reprezentăm din întregul segment și, după cum spuneam, lucrările de infrastructură pe care le prevedem și sperăm că vor reveni sau se vor întâmpla, așa cum am sperat și anul trecut, vor contribui la acest succes. În segmentul de construcții, practic, în ultimii 5 ani, clienții ne-au ales și suntem în topul preferințelor lor. Iar în segmentul de specializate, aici nici nu este vorba, nu este nevoie să intru în foarte multe detalii, pentru că colega mea Virginia va intra în acestea, dar este un segment în care cumva suntem deja foarte cunoscuți, avem o cotă de piață de 30%, iar în segmentul de municipale deja de peste 70%. Dacă ne uităm la previziunile pentru anul acesta, ne gândim că va fi un an în același ritm cu anul trecut. Nu vedem schimbări foarte mari, ne dăm seama că toți sunt stabili în această piață și își vor continua strategiile și previzionăm un volum asemănător la 7200, sigur luăm în considerare și un scenariu pesimist și un optimist. Sperăm ca acestea să se îndeplinească, în special în zona de scenariu mai mare. Iar ca mix, prevedem un mix mai favorabil Ford Trucks decât cel din 2022 și asta înseamnă un segment în creștere în zona de construcții, un segment stabil în zona de vehicule specializate și un segment cu volume mai mici în zona de autotractoare, unde, după cum am spus, și noi vom mări ritmul. Bun. Revenind cumva la relația noastră între marketing și mass media, pe noi ne vedeți în toate aceste medii și încercăm să fim cât mai aproape de voi și încercăm să fim acolo unde sunt și clienții noștri și unde sunteți și voi, pentru că suntem de aceeași parte. Și ne vedeți în online, ne vedeți în presă, ne vedeți în evenimente de specialitate, pentru care vă mulțumim că le organizați, în evenimente pentru clienți, pentru că ne ducem acolo unde știm că ei sunt în mediul lor. Ne vedeți în testimoniale, pentru că ținem foarte mult la clienții noștri și cumva asta este și promisiunea noastră față de ei, pentru că avem o relație deosebită și începând de anul acesta vrem să aducem în fața clienților noștri și un serviciu de demo drive pe care îl avem deja, însă vrem să-l specializăm la nivel de academie, pentru că ceea ce avem în interior și deja îl știți pe Alexandru Trăuncotă, demo driverul nostru, înseamnă că este plus valoare în momentul în care un client dorește să testeze un camion Ford Trucks sau dorește să se specializeze și să-l opereze la maximum de eficiență. În toate acestea ne vom reîntâlni, suntem alături și știți că aveți un partener de încredere în Ford Trucks. Acum vom intra în zona de date operaționale alături de Stefano Alvarosa și după aceea alături de colegiul fiecare segment.
să le mulțumesc și eu pentru că cât mult drag veniți la evenimentele noastre, toate publicațiile despre brandul Ford care faceți pe revistele voastre. Doriți să fiu partener constructiv de a share informațiile cât mai transparente posibil și încă o dată mulțumesc pentru încredere. O să vorbim un pic de ce s-a întâmplat în 2022 și care este viziune pentru 2023. 2022 a fost un an foarte ciudat, context economic dificil, recesiune și inflație, dar totuși lumea s-a, spune eu, descurcat. În sensul că dacă vorbeam la începutul anului, orice întreprinzător, toată lumea vedea o altă criză gen 2007-2008 și până la sfârșitul anului, la comentarii cum a fost anul, toată lumea spunea, bă, e ok, adică eu cred că sistemul economic a fost destul de rezilient și în ciuda toate provocările a ieșit cu bine. Și segmentul de vehicule comerciale nu a fost o excepție cu această creștere din care a povestit de Raluca. E o creștere anormală, eu cred că se datorează și măsura majoră la toate întârzierile din anul 2021 care au fost derivate în 2022, dar totuși e o creștere și nu putem să le notăm. Și contextul sociopolitic a fost foarte dificil. Ce se întâmplă o tragedie, adică ce am amintit Corai înainte cu evenimente naturale se adaugă la ce s-a întâmplat cu războiul în Ucraina. Cred că și asta ne-a afectat cu toți. Și la un moment dat orice incertitudine nu ajută la dezvoltare, pentru că bineînțeles că lumea se simte afectat din plaja lui de siguranță. La capitolul investiție tendența este hai să ramenăm un pic, să vedem un pic. Noi fiind un bun de investiție, camionul nu sunt un bun de consum, sunt bun de investiție, bineînțeles că și acolo suntem afectați. Eu cred că asta a fost cel mai mare motiv care a legat scăderea din vehicule de construcție. Că lumea a început să se întreabă, păi se face, nu se face, se amână, nu se amână, mai bine să stătea un pic. Exact ce s-a întâmplat un an urmă, în 2021, cu vehicule de transport internațional, în care s-a văzut o explozie de vehicule secundă și o contracție de vehicule pentru transport internațional. Contextul financiar, nici asta a ajutat. Nu a ajutat, bineînțeles, pentru doi motive. Unul, dobenzile au mărit foarte mult și, bineînțeles, fiind o bună investiție, asta ne afectează. Gândiți-vă că la o rată de 1.300-1.400 de euro pe lună, care plătește un transportator care cumpără un camion, numai datorită măririi de dublă, da? Rata asta a aumentat cu 150, 170, chiar 200 de euro, adică vorbim o de mărire de rată de 10, 15, 20%, care bineînțeles afectează orice gen de business plan. Și întârzierea din PNRR nu a ajutat, adică foarte multe, noi ne așteptam, cel mai puțin în ultimul trimestru am trecut o recuperare din segmentul de vehicule de construcție, dar din păcat banii nu au ajuns, adică toate semnale sunt că sunt spre, toate semnale sunt încurajatoare, dar dacă te trage în linia și numera cât a intrat, foarte puțin din păcat. Dar asta ne face să ne gândim mai optimist în segmentul ăsta în 2023. Contextul operațional, nefiind suficiente toate celelalte probleme, a fost și așa numit problema cu microprocesoare, cred că l-ați aflat toți, care chiar a cauzat o mare dificultate în tot ce înseamnă supply chain, pentru că înțeles că producătorul produceau mașini fără aceste microprocesoare. Bineînțeles că când veneau procesoare, veneau mașini în paralel, dar când nu veneau procesoare, nu venea nicio mașină. Și acest continuu proces de start-stop în procesul de livrare a fost foarte stresant și pentru noi ca distribuitor și pentru clienții noștri ca clienți. Pentru că, bineînțeles, nu exista nicio credibilitate de când vine de fapt mașina. Și gândiți-vă că cu fiecare livrare nu se activează leasing, se activează logistica, se activează șoferii și întârzierile chiar sunt o sursă de stres. Dar cred că, la un moment dat, toate aceste dificultate ne-au întărit, pentru că, așa cum se spune, dacă nu te rupe, te întărește. Și cred că nu vorbesc numai din firma care am onoare să reprezint, dar chiar ca sistemul, eu cred că România a reagit foarte bine, adică nu a fost panică, nu a fost mare cădere de piață în niciun sector. Toată lumea a un moment dat înainte s-a speriat și apoi a început să se gândesc că pot surti, ce am de făcut. Și am mers înainte.
Dar, așa cum spunea bunicul meu, avantajul de a fi într-o situație atât de complicată este că poți să fii numai mai bine. Și în sensul ăsta ne privim cu un pic de optimism, adică mai rău decât atât nu cred că se poate. În 2022 cred că am marcat de niște realizări foarte importante. Față de ce m-a prezentat în februarie anul trecut, Andrei, a fost să vă spun că toate obiectivele s-au realizat și depășit. Niște obiective chiar depășit de mult. La nivel de vizare de vehicule Ford Truck am manținut poziția de nivel de piață în construcții și specializate. La nivel de vizare de vehicule uzate s-au mărit cu peste 10% și ce ne-a plăcut foarte mult că și tot sistemul de achiziție s-a deblocat. Paul o să vă spune asta mult mai în detaliu, dar acum, Andreea, pot să vă spun că una din problemele noastre la realizare de vehicule era că toată lumea se întreba dacă este în valoare reziduală Ford Truck după 4 ani și, de fapt, mulți din concurenții noștri s-au distrat cu faptul că diferența mare de preț sau de calitate, de raport calitate-preț la vizare, de fapt, se compensează cu diferența mare de preț la vehicul uzat după 4 ani. Bine, noi cred că am vândut peste 200 de Forduri uzate până acum, care este un record. Ținem cont că, de fapt, cred că nu sunt mai mult de 300 care sunt mai vechi de 4-5 ani și am apreciat că acest grad de depreciere care are tot restul industriei se aplică și la noi. Și am putut să demonstrăm chiar cu vizare efectivă, adică nu numai de 1, 2, 3 bucăți, chiar de toate bucăți. Am avut o atitudine foarte constructivă și cu toți parteneri financiari. Am încercat cât mai mult să cumpărăm de la ei în contextul ăsta de o colaborare constructivă în care suntem acolo nu numai când avem de încasat ceva, dar și când putem să fim de ajutor cu procesul de a debloca și a mobiliza aceste camioane. Un alt rezultat din care ne mândrim foarte mult e faptul că serviciile financiare au pornit cu multe astea sertarile. Noi, serviciile financiare, ce facem de fapt? Ajutăm clienții noștri să obțină finanțare pentru camioane noastre și credem că suntem mai eficienți. Am dezvoltat un departament la interiorul nostru care se ocupă numai din asta, în a prezenta, în a ajuta clienți să pună cazul față de partenerul de finanțare pentru a obține cele mai bune condiții. Adică e clar că sunt niște societate care preferă să finanțează un tip de client față de altul și noi încercăm în această activitate de brokeraj să fim cât mai aproape atât de finanțatori cât de clienți. Și vreau să mulțumesc foarte mult toți finanțatori care au ales să ne fie parteneri. Mulți din ei sunt aici cu noi în sală. Un alt experiment care s-a dezvoltat cu succes de rețea noastră de servici proprii a ajuns la 8 puncte. Ionel o să vorbesc de el un pic mai târziu, nu vreau să fur speech-ul, dar a mărit cu 15% numărul de ore facturate în rețea noastră de servici, care e un număr destul de semnificativ, pentru că în total deja depășește 160.000 de ore pe an. Adică practic e o industrie. La nivel de evoluare de mizarilor, cred că a fost o evoluare constantă în creștere. Suntem absolut impresionați din faptul că, în ciuda o piață foarte adversă, pentru că practic a crescut puternic segmentul în care noi nu suntem și a scăzut puternic segmentele în care noi suntem lideri de piață, ne bucurăm foarte mult că am ținut volume. Anul trecut s-au înregistrat 684 de mașini, dar de fapt numărul de vizare efective și de livrare, chiar n-a fost registrate, dar au fost livrate, e foarte asemănător la ceea ce a fost în 2021, care încă o dată, într-o piață care a văzut creștere puternică de un segment din care noi suntem marginali și cădere puternică din segmentul în care noi suntem lideri de piață, e un rezultat că eu consider excepțional. Și altfel se dovedește în cele 700 de clienți care au cumpărat vehicule Ford, cele 1100 de autotractoare livrate în România, cele 1200 de vehicule construcție și 700 de vehicule specialitate. Adică sunt numerele care chiar ne-au surprins și pe noi. Așa cum știți, pentru că mulți din voi ați fost prezent la lansare, s-a livrat în noiembrie și vehicul numărul 3000 al Ford Truck în România. Acum noi ne pregătim pentru că dorim că obișnuința de a livra 1000 de mașini pe an să devine un eveniment anual și nu bianual sau nu trianual. În ceea ce privește mixul nostru pe game, e foarte bilanțat.
Anul trecut, practic, fiecare segment în parte a constituit o treime din vizările noastre totale. Și asta ne bucură de ce? Pentru că ne face rezilienți. Adică, practic, picare din niciun sector o să ne afectează niciodată vizările globale noastre. Bineînțeles, obiectivul nostru acum, așa cum am deja descris foarte bine Raluca, este să dublăm vizările de autotractori, dorim și noi, și credem că acum toate condițiile pentru a obține acest rezultat o să existe, în special prin prisma dezvoltării rețea de servicii internaționale ForTrack în Europa, care are peste 260 de bucăți. Din asta o să vorbească Lorenz un pic mai târziu. Activitatea de Sales Finance, așa cum am spus, cei 35 milioane de euro de finanțare intermediate și a însemnat 304 de bucăți în care am făcut intermediere de finanțare. Încă o dată mulțumim toate cele de leasing partner care ne ajută în acest efort. S-au făcut 44 de vizare cu plata în rate. Asta e o plată care ajută foarte mult în segmentul de vehicule uzate, vehicule care nu pot să fie finanțate. Și a văzut că linia asta de business a pornit cu mult succes și dorim să la dublăm în anul acesta. Avem și un portfolio de vehicule în rent, în momentul de față are 52 de mașini, dar și acolo credem că chiria este o alternativă foarte bună, în special în momentele de instabilitate. Noi nu facem chiria gen leasing operațional, facem chiria pur și simplu chiria, modelul ERTZ. Bine, nu chiar la zi, dar și perioade foarte scurte de timp, 3, 4, 5, până la 12 luni. Și acum dată, asta poate să fie o metodă foarte bună de a intra în piață într-un moment de instabilitate cum este asta, pentru că nu cere la clientul să facă o investiție de termen lung. Dacă are un contract punctual sau are de suplimentat o capacitate de transport, poți să face cu contract de chirie de termen scurt. Și am plăcere să prezint în continuare pe Virginia. Virginia este senior manager nostru pentru vehicule de specialitate. Mulțumesc foarte mult! Bună ziua, bine ați venit! Sunt aceeași care anul trecut și-a propus în fața dumneavoastră niște obiective foarte îndrăznețe. Acum aș vrea să vă arăt dacă le-am și realizat. Am încheiat anul 2022 lider de piață în segmentul de vehicule specializate cu o cotă de piață de 30%, în creștere față de anul trecut. Încă de la introducerea ForTrack în România, obiectivul meu a fost să devenim principalul partener pentru operatorii din profil. A început ușor în 2018-2019, dar din 2021 suntem lideri de piață, iar în 2022 ne-am consolidat această poziție. Suntem aici și așa vrem să rămânem pe primul loc, nu ne lăsăm. În segmentul sub categoria vehiculelor municipale suntem lideri de piață încă din 2018, iar în 2022 am atins o cotă de piață de 70%, cred că este un număr care e impresionant pentru noi toți, suntem tare mândri de el. Am livrat în România peste 650 de vehicule municipale ForTrack. Am livrat către, mândrie vă spun, am livrat către marea majoritate a clienților mari din domeniul salubrității. Dar această performanță nu a fost ușor de obținut. România nu e o piață deloc ușoară. Competitorii noștri sunt profesioniști, sunt branduri puternice, n-a fost un drum ușor. Dar când îți dorești să ai un client mulțumit, nu e imposibil. Împreună cu colegii mei din echipele de vânzări și de service am pus foarte mult suflet în aceste livrări. Avem de ce să fim mândri. În plus îi privim pe clienții noștri ca pe partenerii noștri. Au avut încredere în noi, au mers împreună cu noi pe acest drum și pentru aceasta le mulțumim.
Proiecte noi în 2023, pentru că ne plac foarte mult provocările și pentru că vrem să folosim experiența acumulată în a oferi pieței produse și serviciile de care au nevoie, am devenit, începând cu luna ianuarie, importator și distribuitor oficial Autocar în România. Gama de produse Autocar sunt destinate majoritate transportului de persoane. Aceștia au autobuze cu lungimi cuprinse între 6,6 și 21 de metri, CNG, diesel și chiar pule electrice. În plus, au dezvoltat gamă de vehicule comerciale ușoare, între 8,5 și 12 tone, aceasta se numește Autocar Atlas și va completa gama de camioane Ford Trucks. Ce ne propunem pentru 2023? Evident, nu pot să-mi propun altceva decât să rămânem pe primul loc în gama vehiculelor specializate, cât și în gama vehiculelor municipale. Vom dezvolta împreună cu colegii de la Ford noi produse adaptate cerințelor clienților noștri, specializate, customizate. Vom dezvolta gama de autobuze și camioane Autocar, oferi soluții optimizate clienților noștri, atât de finanțare cât și de închiriere. Dar nu în ultimul rând, obiectivul nostru principal este să rămânem foarte aproape de clienții noștri. Vă mulțumesc! Pe colegul meu, Lauren Ciutenie, director After Sales. Departamentul After Sales al importatorului Ford Trucks în România are ca principal obiectiv îmbunătățirea permanentă a serviciilor post-vânzare oferite clienților Ford Trucks pe teritoriul României, precum și asistarea clienților români aflați în tranzit prin Europa. În România, oferind servicii prin intermediul a 20 de serviciuri partenere, dintre care 8 fac parte chiar din grupul nostru. Un alt obiectiv important pentru departamentul After Sales este reducerea timpului de imobilizare a vehiculelor și un al treilea este feedback-ul permanent oferit producătorului pentru a ajuta la îmbunătățirea produsului. Distribuția pieselor de schimb în România a crescut practic odată cu creșterea parcului circulat cu Ford Trucks în România. În anul acesta am depășit 3,3 milioane de euro ca cifră de vânzări piese de schimb și estimăm pentru anul 2023 o cifră de peste 4,7 milioane de euro. Aprovizionarea cu piese de schimb se face din Polonia, respectiv Turcia, precum și din noul depozit din Germania. Producătorul Ford Trucks a început o nouă colaborare cu un partener 24/7 pentru asistența internațională oferită clienților Ford Trucks și un alt lucru bucurător este creșterea numărului de serviciuri pe teritoriul Europei. Acest lucru ne va ajuta și pe noi la creșterea vânzărilor de camioane Ford. În Europa, numărul de serviciuri este în momentul de față de 267, iar numărul total de serviciuri partenere Ford este de 344 la nivel eurasiatic. În ceea ce privește obiectivele departamentului After Sales pentru anul 2023, estimăm o cifră de afaceri de 7,7 milioane euro, o creștere practic cu peste 26% față de anul anterior, din care piesele de schimb vor ajunge, așa cum am mai spus, la peste 4,7 milioane de euro. Intenționăm să creștem numărul de serviciuri partenere din România cu încă 2 unități, ajungând practic la 22, iar numărul de specialiști din aceste serviciuri estimăm că va ajunge la aproximativ 180 de persoane. Vorbim de
tehnicieni pregătiți pentru depanarea camioanelor Ford. Am plăcerea să-l introduc pe colegul meu, Paul Grănicianu, directorul diviziei de vehicule rulate. Bună ziua! Vreau să mulțumesc că sunteți aici, pentru că pot să vorbesc despre activitatea departamentului nostru din 2022, împreună cu planurile pe 2023 și ambițiile noastre pentru acest an. În fiecare an analizăm atât piața de vehicule noi, cât și piața de vehicule uzate. Dacă la vehicule noi am văzut împreună că a fost foarte bine, o creștere de 15%, la vehicule uzate n-am fost strălucit, a fost un an ostil. A fost cea mai mare cădere de vehicule vândute, peste 30%. Noi gândim această scădere, o punem pe seama prețului la vehiculele noi. Pentru că, pe de o parte, ce au făcut? Clienții care aveau contracte de buyback nu le-au onorat, au preferat să păstreze camioanele noi, au preferat să le păstreze fără să le dea înapoi pentru a lua mașini noi la un preț ridicat, iar pe de altă parte, prețul la vehicule uzate fiind cele mari și vehicule mai puține, a dus la o creștere exagerată a prețului, făcându-le atractive. Nu poți să cumperi o mașină foarte scumpă, fără garanție, fără avantajul vehiculului nou. Pentru că suntem un dealer care ne asigurăm toată gama de vehicule, în fiecare an analizăm mixul pe segmente. Dacă ne uităm la cifre, vedem că chiar dacă a fost o scădere foarte mare, mixul e cam același, ca și în 2021. Nu sunt schimbări. Diferențele majore sunt când intrăm pe configurații, pentru că vedem că, într-adevăr, o contracție partea de vehicule de construcții și specializate, dar vedem o scădere foarte mare la capete de tractor. Cumva cele două de 31%. Cumva cele două piețe, vehicule noi cu vehicule uzate, sunt complementare. Ce a câștigat piața de vehicule noi, autotractoare, am pierdut noi la uzate. Acest slide este unul care ne place cel mai mult. El arată cumva o creștere, o evoluție constantă, o creștere din an în an și pe de altă parte are în spate munca unei întregi echipe, de la logistică, sales admin, marketing, vânzători. Am reușit în acest mod să dublăm practic în 5 ani numele de vehicule livrate, uzate livrate și să creștem de 3 ori cifra de afaceri. Aceste cifre confirmă că facem bine ceea ce facem și ne permit, pe de-o parte, să privim cu încredere în viitor. 2022 față 2021 a fost un an bun pentru noi. Am livrat cu 10% mai multe vehicule și am crescut cu 50% cifra de afaceri. Am putut să facem asta pentru că în permanență am avut în stoc peste 150 de vehicule, toată gama, un stoc de peste 2,5 milioane de euro, iar eforturile noastre au fost răspătite de peste 350 de clienți unici care au apelat la serviciile Cefin Trax, pentru care le mulțumim. Întotdeauna, la început de an, sunt situații care ne fac să ne gândim ce se întâmplă. În realitate, noi ca vânzători foarte optimiști, suntem convinși că de fiecare dată, fiecare an, ne va prezenta oportunități pe care noi vom fi aici să le valorificăm. Anul ăsta avem 3 direcții de acțiune. Ne concentrăm pe 3 direcții. Vrem să ne păstrăm poziția de lider ca cel mai bun dealer de vehicule rulate multibrand. O atenție foarte mare, așa spunea și Ștefanu, s-au vândut deja 3000 de camioane noi. Din acest an acordăm o atenție și mai mare vehicule rulate Ford, pentru că știm foarte bine că un brand de vehicule noi este foarte puternic atunci când în spate are o forță, este împins cu forță de vehicule rulate de calitate. O să detaliem puțin mai încolo. Iar o altă abordare este a noastră în acest an, ne concentrăm pe piața de export. Piața românească oferă foarte multe vehicule interesante pentru țări din Africa,
și ASEAN, care pentru noi reprezintă un business complementar. A fost bine în 2022, dar se poate și mai bine în 2023. Ne-am propus să livrăm cel puțin 650 de vehicule noi, rulate, scuzați-o, și peste 6,5 milioane de euro. Ăsta este planul. Ambiția este să depășesc 20% față de 2021. Cum o să facem asta? În permanență suntem atenți la ce vehicule avem în stoc. Căutăm vehicule verificate, să avem un stoc urmărit, să avem un stoc toată gama de vehicule comerciale rulate, de la autotractoare, construcții, autoveturiere basculante și vehicule specializate, de la autocompactoare gunoiere până la vehicule cu macara sau cu lift sau chiar vitalaje. Întotdeauna că vă uitați pe Chief Intrax, cred că suntem siguri că avem în permanență toată gama de vehicule. Garantăm clienților noștri activitatea de trading. Prin asta garantăm un preț corect și prin care putem să luăm atât mașini noi pentru a le înlocui cu mașini vechi pentru a le înlocui cu mașini noi Ford, sau mașini rulate pe care să le înlocuim cu mașini mai puțin rulate. Închidem acest cerc cu soluții de finanțare prin care putem, departamentul Sales Finance, să asigurăm atât finanțare cât și plata în rate, iar vorba aia, unde nu vindem noi, unde nu vindem vehicule rulate, închiriem. Avem și soluții de închiriere. Aici avem evoluția vânzărilor de vehicule second-hand. Așa cum spunea Stefano, am atins aproape 200 de vehicule rulate. Ford Truck vândute în țară. În 2023, obiectivul este ca 20% din vânzările de vehicule rulate, din cele 650, să fie Ford. Pentru asta ne pregătim. Avem în permanență vehicule noi, autotractoare, autobasculante pe care le pregătim, sunt gata de pornit la drum. Experiența celor 6 ani ne arată că, într-adevăr, depreciarea asta e în linie cu celelalte branduri. Oricum cu mândrie, pentru că întotdeauna oamenii au avut această discuție cât valorează un camion peste 3-4 ani. Iar ultimul focus al nostru pe 2023 este piața de export. Piața de export ocupă undeva cam 20% din vânzările noastre. De ce ne concentrăm pe asta? Pentru că există o oportunitate în România, sunt anumite vehicule pe care nu le caută nimeni. Șoferii nu vor să urce pe ele, patronii vor să mai folosească, costul lor de reparație este foarte mare dacă raportezi la valoarea comercială. Și atunci ele trebuie vândute. Noi facem un fel de program Rabla. Luăm mașinile second-hand și vindem ori vehicule noi, ori vehicule rulate. Piața de export ne conferă posibilitatea să le scoatem din România, pentru că altfel le-am fi dus la dezmembrări care ar fi fost o pierdere garantată. Pentru asta avem permanent stoc, avem achizitori care cumpără toată România și putem oferi livrarea atât în România cât și în afara țării. Ducem în porturile europene, în toate porturile europene, Genova, în Amsterdam, în Rotterdam sau în Belgia. Vă mulțumesc! Îl prezint pe directorul nostru, Ionel Balașa, directorul AI Service Network. Bună ziua! Mă bucur să ne revedem după un an, să spunem, puțin dificil de toată lumea, atât în domeniul comercial cât și în domeniul de servicii post-vânzare. O să încerc să vă vorbesc astăzi despre rețeaua proprie de asistență tehnică și servicii de post-vânzare a grupului. Practic, vreau să înțelegeți că IC Service Network trăiește din servicii post-vânzare, service, comercializare, piese de schimb și accesorii și unele motive constructive ale vehiculelor noi, ale brandurilor pe care le prezentăm, Ford Truck și Iveco. Activăm în 8 ateliere de lucru dotate la standarde, avem autorizare de la Registrul Auto Român pentru activități de reparații și service, comercializare de piese de schimb
multibrand și totodată suntem reprezentați oficial pentru brandurile Ford Trucks, Iveco Trucks și BAS. Obiectivul nostru principal este să dezvoltăm practic o rețea de locații de service autorizate, dotate permanent la standarde, în care să oferim clienților noștri eficiență, promptitudine, calitate și reparații de calitate. Practic, o să trec în revistă ce am făcut anul 2022, o parte din ele le-am promis la conferința de anul trecut și le-am îndeplinit și ce ne propunem pentru 2023. Am integrat cele 2 noi locații de care am vorbit anul trecut, Brașov și Ploiești, și Focșani sunt full operaționale, lucrează la standardele celor 2 producători, avem piese de schimb suficiente pentru a se servi clienții noștri și echipamente de diagnoză, scule, atât din punct de vedere operațional și procedural, a fost o integrare, spunem noi, reușită. Ce am mai făcut? În Galați ne-am mutat în casă nouă, unde am investit peste 1 milion de euro într-un atelier amenajat la standarde, așa cum cer producătorii. Vrem să reușim să dezvoltăm activitatea de Iveco cu reparații de formă. Pentru 2023 ne propunem să ajungem la 10 locații. Am încercat să vă prezentăm câteva numere, spunem noi, semnificative care să vă arate capacitatea noastră tehnică. Sunt în medie 100 de camioane sau vehicule grele care intră în serviciurile noastre. Sunt 100 de camioane care vin și ne solicită asistență tehnică, mentenanță, întreținere, identificare sau sprijin pentru a găsi soluțiile tehnice atunci când au probleme, piese de schimb. Sunt 100 de camioane care sunt deservite de peste 200 de angajați, din care 150, chiar 170, pot spune, sunt strict în domeniul tehnic, sunt ingineri, tehnicieni, specialiști, cu atestate, atât din punct de vedere ce înseamnă studii superioare, cât și atestate de la producători sau emise de companii tehnice care i-au pregătit și care la rândul lor deservesc peste 4.000 de clienți activi, care pot să spun că ne mândrim în momentul de față. Sunt peste 4.000 de clienți pe care îi deservim și încercăm să le arătăm ce știm să facem. Partea de service și de reparații tehnice. Toți cei 200 de angajați participă permanent la cursuri de pregătire, atât organizate de producători, sunt cursuri fizice și uneori online, știți că a trecut prin perioada de pandemie, unde marea majoritate de cursuri au fost online, și avem echipa noastră de trainer care între cursurile oficiale și participă efectiv la cursurile producătorilor, trainuiesc oamenii noștri și încercăm permanent să-i dezvoltăm să ajungă la abilitățile tehnice necesare încât vehiculul, când intră la noi în service, să nu piardă mai mult timp decât cel care este necesar, pentru că pentru transportator cel mai important este eficiența și economia, altfel nu avem cu ce să ne mândrim. Investim permanent și ca întotdeauna investițiile noastre ale grupului aici în domeniul after sales sunt importante și instrumentale pentru a asigura că toți clienții noștri beneficiază de servicii de vânzare excelentă. Obiectivele pentru 2023, pe scurt, vrem să dezvoltăm în continuare rețeaua, vrem să dezvoltăm procesele interne, să aducem produse noi în portofoliu și să digitalizăm sistemele de service. Practic, ne propunem 2 locații noi, sunt în evaluare Constanța și Bistrița, iar la Brașov și Ploiești dorim o extindere și o reamenajare a capacităților tehnice de acolo la atelierilor, iar în Arad încercăm să ne mutăm în casă nouă, sperăm să și reușim, o să avem o investiție impresionantă. Este o zonă în care noi activăm de mulți ani și acolo ne dorim să ne extindem. Încercăm să aducem permanent produse noi. Anul ăsta vrem să dăm startul reparațiilor vehiculelor electrice. O să începem cu autobuzele electrice autocar, pentru început. Digitalizarea are 2 componente, una internă și anume încercăm să dezvoltăm sistemul
un sistem de lucru DMS pentru operativitatea noastră internă, iar componenta externă dorim să facem o interfață care să fie mai prietenoasă și mai operativă cu clienții noștri, în așa fel încât să fim, pe de o parte, transparenți, să înțeleagă ce se întâmplă la camioanele lor și cât durează și care sunt costurile, și pe de altă parte să poată fi rapid, să se programeze și să putem lucra. Suntem în pasul viitor, adică nu e... Vă povestesc ceva ce deja se întâmplă la turisme, vrem să-l aducem și în camioane. Și tot ceea ce facem, un lucru este clar, ne place ceea ce facem. Domeniul tehnic, lucrăm cu responsabilitate, din pasiune pentru camioane, pentru vehicule, respectăm clienții noștri și ne dorim să fim atât pentru clienții noștri cât și pentru brandurile pe care le reprezentăm, să fim un reper și să fim percepuți ca un centru de excelență de service. Este ținta noastră, pe lângă obiectivele financiare și obiectivele de dezvoltare, este ținta permanentă a noastră, a întregii echipe. Și pentru că munca noastră se transformă în cifre, o să încerc să vă prezint ce ne-am propus, ce am realizat anul acesta, 2022, și ce ne-am propus pentru anul viitor. Ne dorim o creștere a cifrei de afaceri cu 10%, în așa fel încât să ajungem la 18,5 aproximativ milioane de euro din activitate de after sales și servicii, cu un rulaj de piese de schimb la fel în creștere cu 10% de aproximativ 9 milioane. V-am vorbit de cele 10 locații unde dorim să ajungem cele 2 noi, iar numărul de angajați evident crește proporțional cu afacerea business-ului. Cam atât am vrut să vă spun despre noi. Îl invit pe domnul Albarosa pentru continuarea prezentării. Care sunt direcțiile strategice noastre pentru 2023? Noi dorim, am început și am povestit despre asta anul trecut, în februarie, acest proces de digitalizare. S-a practic completat în domeniul vizărilor vehicule. Dorim acum să continuăm acest proces și le extindem la toate celelalte părți a companiei. Dorim să avem, să dezvoltăm o companie independentă de servicii financiare, pentru că deja a început să aibă un volume de lucru destul de important, care în continuare nu se schimbă model de business, dar în sensul că în continuare vom face brokeraj de servicii financiare, chirie și plăți în rate, dar sunt mai bine făcute într-o companie individuală decât ca parte din aici Trax. Dorim în continuare să dezvoltăm rețele de service, așa cum v-a povestit Ionel, și să integrăm toate companiile din grupul care activează în domeniul automotive din grupul nostru într-o singură holding. Digitalizarea e un factor esențial pentru că ajută agilitate și reziliența. Agilitate pentru mine înseamnă stabilitate și velocitate combinate împreună. În principiu e ușor să fii stabil când mergi încet, este foarte dificil să fii stabil când mergi foarte rapid. Și pentru a face asta, evident că în domeniul nostru digitalizare e un factor important, pentru că la noi vizare sunt numai practic o prima rotiță care activează un întreg sistem, marketing, achiziții, tender, sales finance, service, after sales, piese, training, contabilitate și așa mai departe. Adică de fapt e un efort al între echipe și cred că digitalizarea poate să ne ajute să le punem tot sub aceeași umbrelă. Ce bine ar fi dacă e informație transparentă peste tot. Și când ne spun peste tot, nu spun numai în interiorul firmei, la cine lucrează la noi, dar și la clienți, la finanțatori, parteneri și la furnizori. Așadar că eu cred că prin transparență e mult mai ușor să optimizezi proceselor, pentru că toată lumea vede ce nu merge. Și de o parte și de o altă parte ne obligă și la noi să fim mult mai eficienți, pentru că, bineînțeles, să avem mai puțin de ascuns sub preș. La nivel de extindere de rețea, așa cum am spus, prevăzut un program de investiții destul de importante. O să avem 2 locații noi. În momentul de față sunt în evaluare Bistrița și Constanța. Dacă nu voi fi Bistrița și Constanța, voi fi 2 locații noi. Desigur, una din 2 o să ieșe, o să vedem celelalte.
Dar avem un program de investiții destul de puternic, atât la Ploiești, cât la Brașov, cât în Arad, unde deja avem servicii existente de reamenajare și de investiție pentru a majora substanțial capacitate. Multă lume se întreabă de ce multibranding service. Multibranding service este singura posibilitate de a putea să fie eficient și de a oferi un serviciu de calitate. Pentru că, din păcat, în afară din București, unde evident fiecare brand poate să țină un service numai a lui, când vorbim de un parcul regional, e foarte dificil cu un singur brand să mergi peste 700-800 de ore pe lună de reparație. Și 700-800 de ore pe lună, de fapt, sunt ca o linie de plutire, adică sunt o linie în care vii, adică e foarte incertă. Pentru a face activitate de after sales de calitate, în special cu provocările care vine, mai mult electronica, motoarele electrice, adică e foarte important să avem posibilitate de a face investiții. Și a face investiții se face numai prin o mărire sporită al capacitate și o mărire sporită al performanței de fiecare service partner. Obiectivul nostru este că fiecare din service noastre se atingă și se, dacă se poate, se facă mai bine decât 1500 de ore pe lună, care de fapt este exact dublu decât linia de supraviețuire. Altfel, nu spunem nimic de nou. Cred că service multibrand au început cu electronice în anii 80, a început cu autoturism în anii 2000 și e foarte firesc că un obiectiv de a reduce cât mai mult costuri pentru clienții noștri și a mări cât mai mult calitatea serviciilor oferite, asta e singura posibilitate pentru a crea capacitatea necesară care permite atingerea aceste două obiective. De ce credem foarte mult în activitatea aceasta de sales partners? Eu cred că nu trebuie să explic voi cât este important este finanțarea în vizările. Plătești în rate aproape și țigarele acum. Dar cred că factorul de vehicule comerciale e chiar climax din această sinergie. E foarte clar că e foarte dificil să vinzi un camion fără să-l finanțezi. Cred că vânzările în cash sunt reduse la 3, 4, 5% poate. Așadar, există o întreagă sinergie între sistemul financiar și sistemul de distribuție de camioane, care merge mult mai departe decât vânzarea mașinilor. Ce bine ar fi pentru partenerii noștri financiari să aibă încredere într-un partener care știe să înapoi mașini, știe să se găsesc un alt client, știe să le repară. Eu cred că, de fapt, suntem un fel de parașută una pentru altă, adică suntem o metodă pentru a accelera volumul de afaceri. Și în sensul ăsta dorim și credem foarte mult în acest ecosistem. Și gândiți-vă cât de ore poți să folosi pe aceiași bani. Cu aceiași bani cumpere mașină, să le aduci în stoc. Fix cu aceiași bani poți să le dai în leasing, să le dai cu plată în rate sau să le pui să le dai în închiriere. Adică nu ai nevoie să le faci investiția de aceiași bani. După care, cu aceiași bani și cu ratele care încasezi de la clienți, poți să le repari, poți să le pregătești pentru revizare și tot cu aceiași bani poți să le aduci înapoi în stoc. Adică, practic, folosești aceiași bani într-o mulțime de operațiune care, de fapt, te ajută să accelerezi volumul tău de afaceri. Noi ne mândrim foarte mult de colaborare că avem cu toate societățile de leasing și dorim să vedem această colaborare să devine și mai importantă, pentru că putem să facem noi mai mult pentru voi și cred că putem să clădim un nivel de încredere la un moment dat în produs care constituie garanția de plată pentru voi prin o activare a acestei servicii structurate de trade-in, buyback, reparație, revizare, reangajare, capital care este investit în mașinile noastre. Și pentru asta aici Financial Service o să devine un element foarte important din valoarea adăugată nostru. Noi ne întrebam foarte mult, eu mă întreb foarte mult tot timp ce se întâmplă în 5, 6 ani, 7 ani. E foarte clar că viitorul de o activitate de profil, cum este activitatea lui Aicitrac, este în servicii. Servicii de post-vânzare, servicii de finanțare, servicii de... Adică e foarte clar că diferențierea în produs o să fie cât în cât mai dificilă. Și ne aveți, de exemplu, unde vor fi când voi fi mașinile electrice. Adică când nici
diferența de motorizare o să fie un factor de diferențiere între produse. Pentru că nu cred că există nicio diferență între un motor electric anume și un alt motor electric, nici la consum, nici la putere, nici la cuplu. Și atunci e foarte clar că contra ei, aceste mașini voi fi mult mai ușor de date în piața fără intermediere, pentru că voi fi cam la fel. Și singura posibilitate pentru a avea o afacere sănătos în domeniul nostru, aici vorbește distribuitor, este să ne axăm pe servicii. Ce bine ar fi să închiriezi la kilometru pentru un transportator. Și încă o dată, bineînțeles, pas cu pas, dar evident că nu putem să stăm într-un model de afacere care de acum în 5 ani o să fie radical schimbat. Și evident că e important să ne pregătim de acum. Pentru asta aceste investiții masive în capacitatea de a da servicii, de o parte, și de altă parte, în digitalizare, care de fapt înseamnă agilitate. Care sunt obiecte, așa cum spunea, cred că Paul, la un moment dat tot ceea ce facem vreau să găsește și un rezultat financiar. E foarte important pentru noi că această stabilitate financiară să fie menținută. E foarte important, în special în un moment complicat cum este momentul de piață, să putem să avem datele financiare de performanță foarte solide. Pentru a fi un partener de încredere pentru clienții noștri, pentru furnizorii noștri și pentru partenerii noștri de finanțare. Obiectivul nostru este în anul acesta să fotografiați și în februarie anul viitor ne vedem și vedem să depășim cota de piață de 13%. Parte din această depășire o să fie datorată din faptul că vehiculele de construcție unde noi suntem lideri de piață o să crească, asta e cel mai puțin speranța noastră, dar o parte foarte importantă să fie chiar un atac frontal la segmentul de vehicule de transport internațional, unde ne propunem într-un an să dublăm cota de piață, de la 4 la 8%. Și avem mare încredere că toate aceste minusuri care până în momentul de față ne-a ținut să atingem acest rezultat, în special lipsa de o rețea after sales în Europa, s-a acum epuizat, în sensul că datorită eforturilor făcute din brandul Ford Truck, avem chiar 265 de service partneri în Europa, 260 e un număr foarte asemănător din service în Europa care are orice alt competitor calificat. La nivel de vehicule noi, ne propunem o creștere de 30% la 880 de vehicule și la nivel de vehicule uzate, așa cum a povestit Paul înainte, dorim o creștere de aproximativ 10% până la 650 de bucăți. La nivel after sales, dorim în continuare să fim un centru de excelență Ford Bank în România. Una din chestiile care ne face mândri este că, în ciuda faptul că România nu are cel mai mare parc circulat de camioane din Europa și nu are cel mai mare volume de vizare de camioane în Europa, de fapt România e o piață relativ mică, adică când comparat cele 7200 de mașini și ne confruntăm cu Polonia unde se vinde 40.000 sau Germania unde se vinde aproape 100.000, evident că este o piață mult mai mică, dar în ciuda faptul că activăm într-o piață mult mai mică, avem cote de piață depășitoare, adică suntem la 2-3 ore mai mare decât colegii noștri din alte piațe și ca număr absolut continuăm să reprezentăm aproape 10% din vehicule export din care un producător face 52 de țări. Și pentru motivul acesta am fost și premiat, adică suntem în Champions League al Ford Truck de 6 ani la rând, adică ce ne povestește la noi colegii din Ford Truck, că nu a fost niciodată un importator 6 ani la rând declarat dintre acestea Liga Campionilor, se numește. Practic sunt cele 5 mai performanți distribuitori al Ford Truck, unde performanța nu este definitivată numai ca volume de vizare, are tot felul de parametri calitativ și cantitativ, și pentru vizare, și pentru piese, și pentru after sales, și pentru sanitate financiară. Și asta ne mândrește că s-a putut să facem în România. România este o țară foarte importantă pentru Ford Otosan,
cred că așa cum s-a amintit foarte mult Bora, Ford Otosan a preluat fabrica Ford de la Craiova. Cred că grupul Koch, care este un investitor important în Ford Truck, în Ford Otosan, are în România multe alte investiții, că vorbesc de Arctic, eu cred că chiar e un parteneriat economic, financiar extrem de solid și altfel apreciat. Și pare foarte bine că înainte Corai a reamintit cu cât protiutine romani s-au mișcat în efortul ăsta de ajutor pentru putere. Dorim să ne extindem rețea națională de service, să adăugăm încă 2 puncte, la 12, și dorim să extindem rețea națională de service proprii, încă o dată cu aceste 2 unitate. La nivel de ceva un picuț mai mult de financiar, așa cum am spus, ca sumar, budget 2023 ne prevedem aproape 900 de mașini vendute, o creștere de aproximativ 30%, 650 de mașini uzate, 880 mașini noi, 650 mașini uzate, 157 de mii de ore de service, aici mă refer numai la serviciuri proprii, și aproximativ 340 de angajați. O cifră de afacere totală că anul ăsta a fost foarte aproape de 100 de milioane de euro, am ajuns la 96 de milioane de euro, care o să depășesc acest pragul până la peste 110 milioane de euro. O să fie mezurat la anul pe acest slide. Această activitate automotive face parte din un grup care se întinde și pe alte activități și am vrut să vă las cu ultima slide noastră. Ca grupul anul ăsta dorim să depășim 155 milioane de euro pe cifra de afacere și ne-am pus un obiectiv de EBITDA de aproape 7 milioane de euro. Dorim să intermediem în activitățile de finanțare 40% din volume din cifra de afacere noastră. Asta înseamnă că ne propunem aproape 50 milioane de euro de leasing intermediate și să depășim sau să atingem ca număr de angajați aproximativ 440 într-o program de dezvoltare care să ne aducă la obiectiv 2025. Eu cred că asta îl cunoașteți pentru că s-a prezentat în februarie anul trecut, de o cifră de afacere de peste 210 milioane de euro. Dacă ne uităm la prezentarea făcută în anul trecut, budgetul 2023 și rezultatul 2022 ne arată că suntem mai înainte. Suntem înainte de ce am prognosticat, care ne dă curajul. Evident că se adăugăm 50 milioane de euro la cifra de afacere noastră în următorii 2 ani, nu se fie un efort care ne depășește atitudinea noastră. Și cu acest slide vreau să închid prezentare. Vreau să vă mulțumesc foarte mult. O să fim la dispoziție împreună cu Corai pentru o sesiune de întrebări și răspunsuri, dar vă mulțumesc foarte mult pentru răbdare. Minute, că să facem o poză tot echipa Ford.